seara și bun găsit! Chiar dacă nu vom scăpa în totalitate de precipitații în perioada care urmează, vom vorbi despre cantități neînsemnate de apă, iar temperaturile deocamdată rămân modeste, vor crește ușor la începutul săptămânii următoare. În această noapte, doar în Oltenia și în Muntenia se anunță o vreme mai bună, cu slabe șanse să cadă ploi. În rest, sunt așteptate lapovițe, chiar și ninsori în nordul, centrul și în vestul teritoriului. Vântul va fi activ în timpul acestor precipitații, iar temperaturile minime se vor încadra între -3 și cel mult 7 grade. Cele mai ridicate valori vor fi întâlnite în zori pe litoral. Ziua de mâine va veni cu vreme foarte rece, spun asta pentru că maximele, din păcate, nu vor trece de 10 grade nici măcar în Dobrogea, acolo unde până acum a fost puțin mai cald. Norii vor fi la putere, s-ar putea totuși să iasă și soarele din când în când în Banat, Oltenia, dar și în Muntenia. Vor mai cădea precipitații mixte, spun specialiștii, în nord-vestul și în centrul României, pe spații mult mai restrânse în Moldova. În capitală va fi destul de frig, dimineața așteptăm o temperatură minimă de 1 grad, mâine s-ar putea să vedem câteva raze ale soarelui, iar temperatura va fi deschimbată, așa cum s-a întâmplat astăzi, mâine la prânz așteptăm 7-8 grade. Începem o nouă săptămână cu vreme puțin mai bună, în localitățile din sudul teritoriului se anunță foarte multe momente însorite, în rest, din păcate, va mai fi rost de ploaie, în zonele montane se pot strânge izolat 15-20 de litri pe metru pătrat, iar temperaturile vor începe să crească puțin câte puțin, astfel încât marți așteptăm maxime de până la 14 grade. Acestea au fost informațiile, sunt Ana Maria Ionescu, o seară frumoasă în continuare.